Bună seara, dragilor tuturor, și bun venit la cea de-a 43-a ediție a săptămânii noastre de îndrumare, unde în această lună avem ca și abordare tremuratul la nivelul membrelor inferioare și superioare. După cum știți, avem și un protocol în săptămâna noastră de îndrumare, ca în fiecare lună. Așa avem și în această lună, unde persoanele care nu au mai folosit până acum uleiurile esențiale doresc să probeze aceste uleiuri, doresc să probeze protocolul nostru din săptămâna de îndrumare. Vă rog să completați formularul care, Lăcrămioara, am să te rog să-mi lași linkul în descriere, te rog frumos, pentru a putea beneficia de demonstrele care noi am gândit protocolul din această lună. Numele meu este Valentina Constantin, pentru persoanele care încă nu m-au văzut și mă văd pentru prima oară. Eu am intrat în lumea uleiurilor esențiale doTERRA în urmă cu 3 ani și ceva. Din fericire pentru mine și unii ar spune din păcate pentru că am intrat prin intermediul unei probleme de sănătate, dar asta are prea puțină importanță. Importantă că sunt în această lume holistică. Am început drumul cunoașterii cu aceste instrumente care nu a mai fost cale de întors, cum s-ar zice. Odată ce descoperi esența uleiurilor esențiale și ce fac ele real pentru sănătatea noastră, nu mai există cale de întoarcere. Și m-am alăturat familiei Dăruim Renaștere, unde împreună facem lucruri frumoase. Și de aici și săptămâna de îndrumare, dar noi mai avem și un alt program numit săptămâna de îndrumare la animăluțe, unde creatorul acestui program este Diana Maria Ungureanu. Deci nu avem doar săptămâna de îndrumare, ne ajutăm și animăluțele, pentru că în ziua de astăzi sunt o companie esențială pentru mulți dintre noi, chiar și pentru mine. Așadar, dragilor, eu am să încep cu un text care mie mi este tare, tare drag și am să vă spun și de ce mi este drag, pentru că în urmă cu 3 ani și jumătate, când eu am intrat în lumea uleiurilor esențiale, nu înțelegeam ce anume înseamnă să vindecăm înainte să vindecăm trupul, să ne îndreptăm către sufletul nostru. Și Socrate, în textul acesta, spune: nu poți trata trupul fără să vindeci sufletul, pentru că în corpul fizic nu va fi niciodată o așa zisă boală fără ca ea înainte să fie în plan emoțional, adică în sufletul nostru. De aceea am ales să încep cu acest citat foarte drag sufletului meu și care este plin de esență. Să vă rog să închideți microfoanele, pentru că auziți? Da, se aude, Valentina. Mi s-a blocat computerul, dar nu-i niciun fel de problemă. Provocări peste provocări. În luna aceasta, unde subiectul nostru este tremuratul membrelor superioare și inferioare, acest subiect mă vizează în mod deosebit pe mine, deoarece în familia mea am caz de așa ceva. După cum știți, o etichetă alopată care vizează această problemă este Parkinsonul. Mă vizează personal pentru că socrul meu suferă de așa ceva. Suferă. E prea mult spus din punctul meu de vedere. Suferă. Are această afecțiune care încearcă pe cât posibil, în limita paradigmelor
care le are el să le susțină cu ajutorul uleiurilor esențiale. Să le susțină cu ajutorul meu, mai bine spus, pentru că în urmă cu 3 ani jumate, când eu m-am sprijinit acestei lumi holistice, atunci nu m-am limitat doar a mă ajuta pe mine, am dorit să ajut și persoanele apropiate din viața mea. Și el a fost unul din acele persoane. Dar aș dori să discutăm mai în detaliu, să înțelegem ce real este acest tremurat la nivelul membrelor, pentru că literatura de specialitate ne spune că tremuratul este membrelor superioare și inferioare, este o contracție musculară ritmică care generează mișcări involuntare la nivelul corpului. Deseori nu doar la nivelul corpului, pot fi afectate și în cazul meu acum corzile vocale. De ce? Pentru că este o implicare emoțională. Am emoții, ba nu merge calculatorul, ba tehnologia, ba ceva e acolo și noi întotdeauna depunem o emoție. Emoția aia va face ceva în corpul fizic, exact ce vă spuneam și mai devreme. Tremuratul este o tulburare motorie comună care afectează în general mâinile, picioarele, corzile vocale și alte părți ale corpului. De obicei se manifestă aceste tulburări profunde la nivelul creierului, responsabil de controlul mișcărilor. Majoritatea tremurului nu are o cauză cunoscută, deși forme care ar putea defini această afecțiune poate fi numită ereditară sau moștenită din familie. Cu toții știți că, de exemplu, eu de copil mic am auzit acest lucru, multă lume spunea, am moștenit din familie, ce știu eu. Vă dau acum un diagnostic prea puternic, scleroza multiplă, e o afecțiune motorie. Am moștenit-o din familie, dar, de fapt și de drept, până la această oră, cauzele nu sunt tocmai cunoscute 100%. Eu am să vă arăt cum eu am decis să fac în această seară, să folosesc protocolul împreună cu voi, pentru că eu în acest moment îmi tremură foarte tare mâinile, nu știu dacă se vede, dar faptul că eu am o implicare emoțională atât de mare, mâinile mele deja au o acțiune fără voia mea. Voi aplica și eu protocolul ales de către noi în această lună la nivelul membrelor superioare, pentru că mâinile, de cele mai multe ori când am o stare emoțională care trebuie să fac ceva, implic vorbitul, dar nu numai, corzile vocale ale mele personale se modifică, devin răgușită, cum s-ar zice, nu mai e vocea mea, dar și tremuratul la nivelul membrelor, la nivelul mâinilor. E un disconfort care îmi spune că la nivel emoțional cu mine se întâmplă ceva în acest moment. Așa că eu am aplicat protocolul ales de către noi în această lună cu grijă să-și facă treaba și eu voi continua cu prezentarea mea. Îmi permit să inhalez măcar o dată și voi continua cu prezentarea mea. Tremuratul este catalogat pe mai multe tipuri. Deseori sunt mai bine de 20 de tipuri de tremur, dar eu astăzi am ales să vorbesc de 4, pentru că ar trebui să avem un Zoom până mâine să vorbim despre toate tipurile care există de tremurat, toate etichetele. Am să vorbesc în primul rând de tremurul esențial. Acesta se regăsește în peste 50% din persoane și este cel mai comun necunoscându-se adevăratele cauze. Este numit și tremurul ereditar, cum vă spuneam și mai devreme, care este prezent de obicei la nivelul mâinilor, deseori.
După aia avem și tremurul distonic. Acest tip de tremur apare la persoane care suferă de o distonie, o tulburare de mișcare caracterizată prin contracții musculare involuntare. De obicei, acest tremur se manifestă mai întâi, de exemplu, la o mână, după aia la un picior sau pe o parte a corpului și după aceea pe cealaltă parte a corpului. Mai rar găsim să avem acest tremur simultan și pe partea dreaptă și pe partea stângă. Mai vorbim și de tremurul fiziologic. Acesta este cel mai des, din punctul meu de vedere, întâlnit, pentru că adesea este cauzat de reacție la medicamente și o pot spune din experiența personală cu socrul meu, renunțarea la o dependență precum alcoolul, tutunul sau o tiroidă disfuncțională. De exemplu, când avem probleme cu tiroida, nu este în echilibru tiroida, atunci vom vedea o schimbare la nivelul membrelor, de obicei deseori la mâini, datorită că tiroida nu este în echilibru. Acest lucru, de exemplu, se întâmplă, eu am văzut, intervin pe parcurs așa cu experiențe din viața mea și din familia mea, am văzut, de exemplu, la socrul meu, pentru că îi este administrat un alopat destul de puternic, datorită acelui alopat, din momentul în care el a început să-l iei, nu s-a văzut atât de multe rezultate benefice pe cât mai puțin benefice. Apropo de cauzarea medicamentelor care cauzează un astfel de tremur. După aia, dacă vi s-a întâmplat, mie mi s-a întâmplat destul de des, chestia cu când bem cafea, o persoană, de exemplu, dacă consumă cafea mai mult decât este necesar sau cineva bea un nes mai puternic, la o distanță de 1 oră, 2 ore, va vedea că va avea un tremur la nivelul mâinilor de obicei. Sunt persoane care manifestă și la nivelul picioarelor, dar de obicei, repet, la nivelul mâinilor, vedem că începe așa un tremurat, dar un tremurat și în corp și putem avea și un tremurat gen cu capul, la nivelul părții superioare. Și acesta este datorat tot acestui tip de tremur și mai avem, și acesta cred că este cel mai comun și cel mai des întâlnit, tremurul Parkinson. Acest tremur se manifestă atunci când ești în poziția de odihnă și reprezintă primul semn către această etichetă, multe persoane ar spune, nenorocită, pentru că când persoana este la odihnă, atunci involuntar, ori mâna, ori piciorul, va porni cu mișcări circulare, am observat eu la socrul meu, și deseori se întâmplă că acele mișcări, pe lângă faptul că el nu le poate controla, creează o disfuncție la nivelul întregului corp destul de jenantă, pe partea emoțională în mod deosebit. Ce se întâmplă? Noi, în lumea uleiurilor esențiale, avem 2 abordări și abordările sunt cele emoționale și cele fizice. Tremurul, de exemplu, este de stres cauzat de o superactivitate a sistemului nervos ca răspuns la emoțiile negative puternice, cum ar fi anxietatea, frica, nervozitatea sau chiar și atunci când suntem prea excitați de ceva benefic, nu neapărat trebuie să fie ceva nebenefic. Corpul uman este conceput pentru a reacționa la situații periculoase sau stresante cu o reacție biologică absolut naturală, de genul luptă sau fugi, dar acest proces este absolut normal. Acest răspuns implică o serie de schimbări fiziologice atunci când ne aflăm în aceste situații stresante. Corpul nostru produce mai multă adrenalină sau chiar și cortizol.
care accelerează procesele fiziologice în organism și pot dăuna de cele mai multe ori, pentru că excesul de cortizol dăunează, cortizolul face bine, dar când este prea mult nu mai face bine, dăunează. La fel și adrenalina. Din punct de vedere fizic, cognitiv, la nivel neuronal, avem de-a face cu o înrăutățire care se manifestă la nivel fizic, cu o disfuncție destul de importantă în ceea ce privește mișcările cotidiene, motorii, și este necesar, chiar imperios necesar, încadrarea corectă a acestora și luate măsuri diferite pentru a putea susține aceste afecțiuni într-un mod cât mai natural, pentru că, repet, cum spuneam mai devreme, faptul că anumite medicamente sunt cauza și accentuează acest tremur la nivel motoriu, nu întotdeauna este benefic, așa cum ni se spune. Noi în această lună am ales un protocol bine gândit pentru a susține aceste afecțiuni. Nu întâmplător am ales acest protocol, pentru că el lucrează în primul rând pe partea emoțională și după aia pe cea fizică. Cum spuneam mai devreme, nicio afecțiune în corpul fizic nu va avea loc dacă înainte nu a avut loc în plan emoțional. Noi vă oferim o mostră de 1 mililitru cu câte 10 picături de tămâie, de lavandă și copaiba, de luat împreună cu 5 capsule vegetale, avem protocolul. E de ajuns să puneți 6 picături din acest amestec într-o capsulă vegetală și să o luați după o masă principală. Celălalt blend are în interiorul său, este un blend de 5 ml și are în interiorul său 4 picături de Douglas Fir, 4 picături de chiparos și 4 picături de turmeric cu ulei purtător, și este de preferat să-l aplicați pe nivelul membrelor, chiar și pe tălpile de la picioare, pentru că știm foarte bine că în tălpi avem toate punctele reflexogene ale organelor și ne va ajuta fie pe plan fizic, fie pe plan emoțional. De preferat ar fi, dacă aveți timp și puteți, să-l aplicați cât mai des posibil, și îndemnul meu este să vă observați corpul, să observați schimbările, dar nu doar la nivel fizic, și la nivel emoțional. Ce se întâmplă cu dumneavoastră în momentul în care aplicați aceste uleiuri, acest blend. De preferat, repet, ar fi cât mai des, dar cine nu poate, măcar dimineața și seara, îl puteți aplica și la nivelul pulsului, puteți aplica un pic și în palmă și inhala de 2-3 ori, dar cel mai indicat ar fi efectiv pe membrele superioare și inferioare, unde simțiți dumneavoastră disconfort. Și acum am să vorbesc un picuț despre uleiurile noastre, pentru că, cum repetam mai devreme, nu sunt alese întâmplător. Ele lucrează pe fiecare sistem și lucrează la nivel emoțional și pe plan fizic. Tămâia, de exemplu, tămâia este un ulei minunat, este excepțional din punctul meu de vedere, de a nu lipsi din casa persoanelor care au probleme motorii, pentru că puterea acestui ulei e de a schimba efectiv până a reprograma și până ADN-ul. Este un ulei perfect așa cum este el, pentru că lucrează în profunzime și lucrează din punct de vedere emoțional la a ne aduce pe noi în axă, așa cum ne-a adus Dumnezeu pe fața pământului, perfecți, cu o putere vindecătoare, cum stă în fiecare dintre noi. Tămâia ne aduce aminte cum funcționăm perfect la nivel de celule, de țesuturi, organe, sistemele întregului corp. Susține sănătatea sistemului cardiovascular, nervos, respirator, digestiv, urinar,
tegumentar, hormonal sau muscular osos. De exemplu, cine este deja în lumea uleiurilor esențiale de la doTERRA știe foarte bine că orice aplicare de sinfonie celulară întotdeauna începe cu acest minunat uleiul de tămâie. Și lucrul acesta nu este întâmplător, pentru că fondatorul sinfoniilor a știut el ce să pună acolo ca ulei primordial în orice sinfonie. Tămâia dezvăluie adevăruri false și ne ajută să renunțăm la vibrații joase, la minciuni, la înșelăciuni și ne aduce în axă cu noi înșine. Tămâia este o substanță nu antiinflamatoare care poate ajuta la ameliorarea durerii pentru a ne ajuta în procesul inflamator. Cercetările au arătat că tămâia a fost mai eficientă decât efectul placebo. Deci, ca voi să vă imaginați puterea acestui minunat ulei. Atunci când a fost vorba de gestionarea, de exemplu, a umflăturilor, dureri și a mișcărilor articulare asociate cu artrita, de exemplu. După aia, în protocolul nostru avem prezentă copaiba. Uleiul esențial de copaiba, aici tare, tare mult mi-aș fi dorit să vă pun un mic video în care o experiență, apropo, am să vă arăt mâna mea, sunt în echilibru, deci inconștient, nici măcar eu nu m-am mai gândit la mână, deci uleiul și-a făcut treaba. Tremuram într-un stil mare, încă încercam să mă controlez. Mâinile mele acum sunt într-o axă perfectă, nu mai tremur, deja și fluxul vorbirii e diferit, simt cum vocea mea începe să se schimbe, pentru că mixul, protocolul nostru a făcut ceva, fie în emoțional, fie în fizic, fie la nivel sufletesc. Uleiul esențial de copaiba, cum vă spuneam mai devreme, aș fi vrut tare, tare mult să pun un mic videoclip în care este aplicat unei persoane care suferă de Parkinson și cum la o diferență de 2-5 minute, aceasta de la un tremurat excesiv ajunge să aibă un efect wow. Ca voi să vă imaginați, puterea acestui ulei este mult mai puternică decât uleiul însăși de cannabis, pentru că în compoziția sa chimică e mult mai puternic. Eu aici am pus doar câteva informații, dar vă îndemn să mergeți pe YouTube, să vizionați acest videoclip cu acea femeie care își aplică pe mână acest ulei. Are o acțiune care reduce inflamațiile, este un antiinflamator natural, ceea ce în cazul celălalt nu chiar e natural, chiar este și interzis, nu știu, în Europa știu că este interzis, nu știu dacă în toată lumea, uleiul de cannabis, dar în Europa sigur. Eu locuiesc în Italia, acolo sigur nu ai voie, adică să ne înțelegem. Nu, super. Super. Pe plan emoțional, copaiba este uleiul dezvăluirii. Ne invită să ne conectăm cu trecutul nostru. Ne oferă o împletire energetică care leagă experiență de experiență, ca la final să ne dezvăluie semne și mesaje apărute de-a lungul vieții noastre. Copaiba oferă un sprijin celor prinși în vibrația joasă a rușinii, a judecății, a fricii și a respingerii de sine, precum și a emoțiilor inconștiente ascunse. Copaiba promovează și începe procesul de demascare și are loc o restaurare necesară pentru transformarea radicală, pentru o conștientizare profundă a ceea ce se întâmplă în viețile noastre. Alte două uleiuri care sunt prezente în protocolul nostru este lavanda și chiparosul. Lavanda și aici este un ulei atât de multifuncțional, în mod deosebit pentru calmare,
și ne ajută la exprimarea verbală. Apropo, repet, uitați, deja am început să prind fluxul vorbirii diferit, pentru că în protocol avem și lavanda. Aceasta calmează și ne ajută să ne simțim siguri pe noi înșine atunci când avem, de exemplu, de ținut un discurs în public și suntem emoționați, pentru că suntem făcuți din emoții, minte, trup, suflet, nu doar de partea fizică. Lavanda abordează teama profundă a individului de a fi văzut sau auzit. Aici am să mă opresc un pic din nou a socrului meu, să vă dau un exemplu. Atunci când el are aceste probleme motorii cu tremuratul mâinii într-un mod incontrolabil, el tinde întotdeauna să ascundă mâna, sau cu cealaltă care nu tremură să o țină, ca să nu lumea din jurul lui să nu vadă că acea mână îi tremură. Pentru el este rușinos să fie văzut de cei din jurul lui cu acel tremurat și preferă să ascundă. Asta face lavanda. Îl ajută să accepte situația așa cum este, pentru că de cele mai multe ori doar acceptarea unor situații care vin către noi cu așa zisele diagnostice cruciale rezolvă jumătate din problemă. Și de când folosește și el protocoalele oferite de către mine, văd că un pic are tendința de a nu se mai ascunde. A început la început cu persoanele care erau în jurul lui, gen persoane apropiate, soție, copii și așa mai departe, dar am ocazia în această perioadă că sunt alături de el să-l țin sub ochii mei și să văd cum se comportă și cu alte persoane. Și da, observ o îmbunătățire radicală la el. Și chiar mi-a spus-o și el, nu mă mai rușinez atât de tare. Dacă tremur, asta sunt eu. Acest lucru este un lucru minunat pentru el. Acest blocaj, de exemplu, al comunicării, care duce de cele mai multe ori la agitație, la perturbarea chiar și a somnului. El deseori se trezea în miezul nopții, ori cu mișcări involuntare a mâinilor, dar ori cu gen să lovească ceva, pentru că instinctiv făcea lucrul ăsta, nu era la modul conștient. Instinctiv făcea acest lucru, dar de cele mai multe ori se ajunge în anumite situații în care se pot răni și persoanele de lângă și nu ar fi de preferat acest lucru dacă putem să susținem aceste mișcări motorii. Ne dă sentimente puternice de a ne accepta condiția. Lavanda susține calmarea, nesiguranța atunci când cineva își exprimă gândurile și sentimentele adevărate. Lavanda se adresează unor temeri profunde, cum vă spuneam mai devreme, pentru a fi văzute și a fi auzite. Persoanele care au nevoie de lavandă își ascund deseori sentimentele, blocând toate formele de autoexprimare. El deseori mie mi-a zis că decât să merg la vecina în vizită, prefer să stau singură acasă. Și atunci intervine chestia asta de rușine pentru a nu fi văzut de ceilalți cum ești tu. Lavanda ne ajută de a ne stabili legătura cu noi înșine și nu a mai pune un accent atât de mare pe ceea ce cred cei din jur. Și pentru el a făcut diferența. Chiparosul este un copac tipic de sex masculin, despre care se spune că sporește potența oamenilor sănătoși. De obicei, brazii, coniferele sunt copaci impunători, copaci care ne dă stabilitate, dar susține și vindecarea și pe cei slabi, cei care nu pot duce mai mult decât le este dat. Chiparosul ne învață sufletul cum să se desprindă de trecut și să meargă înainte, urmând astfel fluxul firesc al vieții. Emoțiile negative, nevoia de a controla perfecțiunea,
de a deține întotdeauna controlul, rigiditatea, blocajele, de a fi încordat, picioarele, de exemplu, obosite sau circulația slăbită. Aplicat pe zona dorită, zona motorie, că despre asta vorbim, îmbunătățește circulația și ușurează durerile, le diminuează efectiv. Alte două uleiuri prezente în protocolul nostru din această lună este turmericul și un alt tip de brad, Douglas Fir. Turmericul nu de mult este introdus la doTERRA, dar a fost foarte, foarte așteptat pentru că are o putere antiinflamatoare extraordinară. Nu știu câți dintre voi folosiți curcuma în praf, în mâncăruri și știți cât de benefică este. Este folosit pentru a scăpa de judecata altora. El poate folosi. Vă rog să închideți microfoanele dacă doriți. Pentru a folosi și pentru a calma judecata de sine. Ajută la susținerea funcției nervoase, celulare și este un suport metabolic, acest ulei esențial, atunci când este folosit în echilibrul emoțional. Douglas Fir face parte, cum vă spuneam, din familia brazilor. Acest ulei ne susține în procesul de împământare și ancorare în propria viață. În combinație cu protocolul ales de către noi în această lună, este nemaipomenit când avem o stare de nervozitate care pune stăpânire pe funcțiile noastre motorii. Așadar, folosite așa cum au fost gândite, aceste uleiuri, ele separat fac lucruri minunate, dar împreună cum noi am ales acest protocol în această lună, lucrează pe partea motorie și pe tremurat în mod deosebit. Eu vă tare mulțumesc că m-ați ascultat și vă invit și mâine seară să fiți alături de noi, deoarece vom avea un invitat în domeniul fizioterapiei care ne va vorbi mai în detaliu despre aceste afecțiuni, fie la persoanele adulte, fie la copii. Dânsul este specializat și pe copii și pe adulți. Domnul profesor se numește Aprofire Vasile și ne va fi alături mâine seară. Eu vă mulțumesc și vă aștept și mâine seară și, repet, pentru cei care încă nu ați completat formularul nostru de mostre pentru a primi protocolul din această lună, aveți la dispoziție astăzi, mâine și poimâine pentru a o face și în bază la cum sunteți eligibili, veți primi protocolul necesar pentru a putea susține problemele motorii, tremuratul la nivelul membrelor superioare și inferioare. Eu voi închide live-ul și vom rămâne într-un cadru mai intim. Vă mulțumesc tare mult!